British Shorthair, ursulețul de pluș al lumii pisicilor. Cu obrajii rotunzi, blana deasă și privirea prietenoasă, această rasă a cucerit milioane de oameni din toată lumea. Nu e de mirare că în Marea Britanie este considerată pisică națională. Dar ce ascunde acest companion adorabil dincolo de chipul său bufos? Hai să descoperim împreună povestea lui, temperamentul, modul de îngrijire, bolile frecvente, dar și avantajele și dezavantajele de a trăi cu o astfel de pisică. Istoria fascinantă a pisicii British Shorthair. Totul începe în Egiptul antic, de unde pisicile au ajuns alături de romani până în Anglia, acum aproape 2 milenii. Strămoșilor, pisicile europene de stradă și pisica sălbatică europeană, care le-a transmis corpul acela robust și musculos. Multă vreme aceste pisici au fost doar feline obișnuite, prezente pe străzile Angliei. Asta până în anii 1800, când un om pe nume Harrison Weir, pasionat de feline și considerat părintele asociațiilor feline, le-a adus pentru prima dată în lumina reflectoarelor. La prima expoziție felină modernă din Londra, la Crystal Palace, o pisică British Shorthair a câștigat un premiu important. De acolo a început totul. Faima lor a explodat. Totuși, în jurul anului 1900, odată cu apariția pisicilor persane și altor rase exotice, British Shorthair a intrat în umbră. După al doilea război mondial, aproape că dispăruse. Doar eforturile unor crescători pasionați au salvat rasa, încrucișând exemplarele rămase cu Russian Blue, Chartreux și persane. Rezultatul? Pisică masivă, elegantă și blândă pe care o știm astăzi. Cum arată de fapt un British Shorthair? Privind un British Shorthair, înțelegi imediat de ce îi se spune ursuleț de pluș. Corp compact, musculos și rotunjit, cap lat și rotund, urechi mici și depărtate, ochi mari și expresivi. Blana lor este scurtă, foarte deasă, ca un pluș moale. Cea mai celebră culoare rămâne British Blue, acel gri albăstrui elegant. Dar frumusețea lor nu se oprește aici. Există peste 30 de culori și modele. 1. Color Point, doar extremitățile corpului sunt colorate. 2. Tabby, dungat sau pătat. 3. Torti, tricolor, cunoscut ca și carapace de broască testoasă. Ochii, în mare parte arămi, dar pot fi și verzi, albaștri sau cupru. Și întotdeauna mari, rotunzi, hipnotizanți. Temperamentul unui British Shorthair. Politicos și surprinzător. British Shorthair este o pisică calmă, echilibrată și afectuoasă, dar nu sufocantă. Îți arată iubirea într-un mod elegant. Vine lângă tine, toarce puternic, dar nu insistă să fie purtată în brațe. De fapt, dacă o ridici, vei vedea că protestează cu niște sunete amuzante și va încerca să scape, fără agresivitate, dar ferm. Preferă să fie lângă tine, dar nu pe tine. Au și bune maniere. Dacă te așezi în calea lor, de cele mai multe ori vor sări peste tine, nu direct pe tine. Și, deși par leneșe, au acele explozii de energie în care aleargă prin casă ca mici nebune, apoi se culcă la soare, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Sunt independente, pot sta singure câteva ore fără probleme, dar te vor întâmpina bucuroase când te întorci. Se înțeleg bine cu copiii și chiar cu câinii dacă sunt introduși treptat. Cu alte pisici, situația e mai delicată. De multe ori preferă să fie singura felină a casei. Îngrijirea și alimentația pisicilor British Shorthair. Cât de greu este? Unul dintre marile aturi ale rasei este că nu sunt pretențioase. Plana lor nu se încălcește, dar un periaj o dată sau de 2 ori pe săptămână le păstrează aspectul impecabil. Îngrijirea de bază rămâne aceeași ca la orice pisică. Curățarea urechilor, periajul dinților, tăierea unghiilor. Hrana însă trebuie aleasă cu atenție. British Shorthair are un apetit bun, dar nu arde foarte multe calorii. Asta înseamnă că poate deveni ușor obeză, iar obezitatea aduce probleme serioase. Diabet, afecțiuni cardiace, dificultăți articulare. Recomandarea medicilor veterinari este să-i oferiți o hrană de calitate, adaptată vârstei și greutății. După sterilizare, este indicată hrana specială pentru pisici sterilizate. Și foarte important, controlați porțiile. Un mic truc. Transformați mesele în joacă.
Există puzzle-uri alimentare sau așa numitele covorașe de lins. Un link mat este o tăbliță plată din silicon sau cauciuc moale, prevăzută cu striații pe suprafață, pe care se întinde mâncarea umedă, pate sau recompensele tartinabile speciale pentru pisici. Aceasta le încetinește ritmul de hrănire, le stimulează mintea și le ține ocupate, transformând masa într-o activitate distractivă care reduce plictiseala și le oferă o experiență mai bogată decât simpla hrană din bol. 3 probleme de sănătate la pisica British Shorthair. Deși în general înzestrate cu o constituție fizică puternică și rezistentă, rasa are câteva probleme ereditare. 1. Cardiomiopatia hipertrofică. Reprezintă îngroșarea mușchiului inimii, care poate duce la insuficiență cardiacă. Se depistează prin ecografie cardiacă. 2. Boala chistică renală. Chisturi la nivelul rinichilor, apărute genetic, care duc treptat la insuficiență renală. Testele ADN la crescători pot preveni transmiterea bolii. 3. Hipertiroidismul. O boală a tiroidei care face pisica să mănânce mult, dar să slăbească. Poate fi tratată prin medicamente, chirurgie sau iod radioactiv. Pe lângă acestea, obezitatea este cel mai mare pericol pentru pisica British Shorthair. Avantaje și dezavantaje de a avea o pisică British Shorthair. Să ai o astfel de pisică vine cu multe bucurii, dar și cu câteva provocări. Printre avantaje, putem spune că sunt ușor de îngrijit, blânde și politicoase, se înțeleg bine cu copiii, se adaptează la apartamente mici și pot trăi chiar 20 de ani. Sunt afectuoase, dar nu sufocante și știu să se distreze singure atunci când e nevoie. Pe de altă parte, dezavantajele nu trebuie ignorate. Nu sunt pisici de poală, nu le place să fie ținute în brațe, sunt predispuse la câteva boli genetice, au risc mare de obezitate și, în general, nu se înțeleg foarte bine cu alte pisici. În plus, pentru cei cu alergii, nu sunt deloc o opțiune bună. Cât costă întreținerea unei pisici British Shorthair? Poate te întrebi, ok, dar cât mă costă să am o astfel de pisică? Ei bine, pe lângă prețul de achiziție, trebuie să ții cont de costurile de zi cu zi. În medie, hrana de calitate costă aproximativ 150-300 de lei pe lună, în funcție de brand și greutatea pisicii. Nisipul pentru litieră costă aproximativ 60-100 de lei pe lună, controalele veterinare preventive, cel puțin o vizită anuală, dar și vaccinuri de parazitari, aproximativ 300-500 de lei pe an. Plus costuri ocazionale, jucării, sisaluri, perii, transportator. Și să nu uităm, dacă apar probleme de sănătate, precum probleme cardiace sau renale, analizele și tratamentele pot fi costisitoare. De aceea, mulți stăpâni aleg și o asigurare medicală pentru animale. Deci, în concluzie, este British Shorthair pisica potrivită pentru tine? Dacă îți dorești o pisică blândă, calmă, elegantă și ușor de întreținut, care să-ți fie aproape, dar să-ți respecte și spațiul, atunci da, British Shorthair poate fi pisica ideală. Nu e o pisică de purtat în brațe, dar e un prieten tăcut și loial, care îți va oferi timp de 15-20 de ani momente de liniște, dar și accese comice de joacă. British Shorthair este mai mult decât un ursuleț de pluș. E un membru al familiei care îți va cuceri inima cu privirea lui, blândă și cu torsul puternic, care sună ca un mic motor de fericire.